deosebită plăcere să primim un număr impresionant de cărți, în special pentru preșcolarii noștri, dar și pentru elevii din ciclul primar. Trebuie să subliniem faptul că oricând este loc pentru astfel de activități, că ele sunt necesare. Educația și instruirea sunt pe primul plan pentru copiii din comunitățile defavorizate. Suntem o comunitate în quasi totalitate formată din cetățeni de etnie romă și, bineînțeles, și copiii din școala noastră sunt de cetățenie romă. Problemele sunt deosebit de diverse și una dintre metodele de rezolvare a acestor probleme este școala și educația. Mulțumim Fundației, mulțumim celor care coordonează campania și ne dorim să colaborăm în viitor pe aceste teme. Marița Clovnița de la trupa muzicală Coloricii și astăzi, împreună cu Dăruiește o lume de bas, am venit la o școală și am dăruit multe cărți pentru copiii preșcolari, școlari și cei până în clasa 8-a. Au fost foarte fericiți și sunt foarte sigură că data viitoare când vom reveni ne vor povesti poveștile pe care le-au citit. Ne-au promis asta, ce spuneți? Am venit într-o comunitate foarte frumoasă, o comunitate în care este mare nevoie de cărți și de educație, ca de altfel în toate comunitățile din România. În cadrul acestei campanii am adus și am oferit copiilor de aici, atât din celor din preșcolar, cât și din școala primară și gimnazială, cărți colectate și primite în dar de la comunitate. Și de aceea este important ca acest proces de dăruire de cărți să continue, pentru că în felul acesta dăm o șansă copiilor și creștem viitoarele generații de cititori. În zi de martie am făcut a 25-a bibliotecă Dăruiește o lume de bază. Am făcut-o la Bărbulești și suntem super fericiți că împreună cu Ovidiu Ro, cu fetele de la Ovidiu Ro, am venit acolo unde e nevoie. Am fost primiți cu brațele deschise, sper din suflet ca aceste cărți să aducă multă bucurie copiilor și să ne ajutați în continuare să facem biblioteci Dăruiește o lume de bază peste tot în țară. Mâna din de parteneri! Cine